Bună, dragii mei, bine ați venit sau bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Haideți să vedem care este mesajul pentru energia momentului prezent, cu mențiunea că aceasta este o citire colectivă, generală, din care vă rog să luați doar mesajele cu care rezonați. Dacă nu rezonați deloc cu mesajul, sunteți liberi să închideți clipul și să mergeți în altă parte, unde poate mesajele vi se potrivesc mai bine. Vă mulțumesc tare mult pentru atenție și să pornim la treabă. A sărit deja o carte. Relație, planul material și zona medicală sau starea emoțională. Este un moment, un spațiu. O zi în care energia este direct către țintă. Asta este ce simt. Către țintă. Ochii pe rezultat. Să vedem în legătură cu ce anume poate fi. Cu o decizie pe care trebuie să o luați sau cu niște răspunsuri pe care le așteptați, sau cu o socoteală care vă este cerută. Fie voi trebuie să spuneți cuiva ceva foarte important, fie cineva vă cere socoteală vouă, fie voi aveți această așteptare de la cineva. Pentru alții dintre voi se va manifesta în planul vostru fizic o dorință care acum poate să ia naștere, ceva corect. Talerul balanței se echilibrează. Cineva este dispus să asculte sau cineva va cere atenție din partea voastră și va dori o audiență la voi. Timp pentru ca voi să îi ascultați. Numărul 30, foarte important, 3, 0. 2 și energia feminină. Niște mesaje care vă pot bucura, sau energia feminină este cea care așteaptă o situație să se echilibreze. Aici mai văd un ecou. O discuție care poate a avut loc acum are reverberații, are manifestare, are o concluzie și o soluție. Sau o acțiune începută, acum poate 2 săptămâni, 2 luni sau 2 ani, de ce nu, acum poate ajunge la o finalitate. Energia feminină. Pe unii dintre voi să știți că cineva vă așteaptă să luați o hotărâre. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți doamne, voi așteptați ca cineva să decidă. Are legătură cu dragostea, da, pentru că avem trandafirul, dar are legătură cu o soluție care trebuie să fie bună. Voi așteptați ceva, dar acest trandafir poate avea și spini. Așadar, trebuie să fiți precauți sau precaută. Sau precaute. Avem sicriul, care poate însemna o finalitate, după cum spuneam, dar care aduce o schimbare foarte bună, foarte benefică, aduce puritate. Această finalitate, această concluzie, care v-a apăsat foarte mult timp, care v-a răpit timp, care v-a răpit energie, în care ați depus foarte mult efort, acum se finalizează. Are legătură din nou cu o cifră de 3, ceva ia naștere aici. Unii dintre voi așteptați cu nerăbdare să se închidă o situație, iar pentru alții dintre voi vine ca ceva neprevăzut. Intervine o schimbare care vă face să aveți succes, se aprinde lumina, dar nu doar una. Găsiți mai multe soluții la provocarea pe care poate o aveți. Nu voi lua cartea aceea pentru că nu era menită să iasă. Așteptări. Indiferent de ceea ce veți auzi, să știți că aveți puterea să suprascrieți. Dacă soluția pe care o primiți astăzi sau în momentul în care accesați înregistrarea nu este cea care vă convine, atunci puteți face apel, puteți face recurs, puteți interveni, puteți discuta, puteți să mai cereți o amânare sau puteți să cereți o nouă discuție, o nouă întrevedere, indiferent de ce înseamnă asta pentru voi. Pentru alții dintre voi simt aici două energii. Posibil să fiți într-un trio amoros și să așteptați să vedeți pe cine
va alege. Spațiul, cosmosul, să nu îți fie teamă să-ți ceri dreptul, să nu îți fie teamă să spui ceea ce vrei să spui. Pe de altă parte, aici cuiva îi este teamă să vorbească cu voi. Cineva nu și-a asumat acest sfârșit, pur și simplu a dispărut neașteptat din viața voastră. Iar voi ați rămas blocați în planul fizic, în planul energetic și în planul subtil, sperând, visând cu ochii deschiși la cineva. Sau poate cineva visează cu ochii deschiși acum la voi, dar nu îndrăsnește să vă abordeze. Sărbătoare. Sărbătoriți o victorie unii dintre voi, iar pentru altă categorie acest mesaj spune așa: sărbătorește-te pe tine. Tu ești cel mai important om din momentul prezent și din viața ta. Și am numărul 29 care are legătură cu liberul arbitru. Alegi să te sărbătorești pe tine pentru că alții poate nu o vor face. Dacă tu nu te vezi și nu îți oferi ție respect și iubire, nici ceilalți nu o vor face. Așa sunt legile universale, dragii mei, nu le-am inventat eu. Aceasta este o atitudine foarte încrezătoare în care nimic nu vă doboară. Aceste două cărți în tandem transmit mesajul să nu îți fie teamă să spui ce dorești, să nu îți fie teamă să arăți lumii cine ești, pentru că doar asta ești. Trebuie să fii în primul rând sincer cu tine și să fii cea mai bună versiune a ta în fiecare moment prezent. Ce mesaje mai avem aici? Pentru sicriul acesta vreau o clarificare. Bani sau o finalizare. În sfârșit primiți o moștenire sau primiți un verdict care vă dezavantajează și atunci este important să faceți recurs sau să faceți apel în instanță pentru a vă cere dreptul, pentru că sunt toate șansele să obțineți reușită. Pentru alții dintre voi acești bani înseamnă timp sau înseamnă energie, pentru că și banii sunt o energie. Deci încetați aici un ciclu al pierderii banilor, al pierderii timpului sau al pierderii investirii energiei în ceva ce poate nu mai funcționează. Cu cât voi veți investi mai multă energie în ceva ce este drum închis, cu atât veți pierde mai mult. Consistență. Iar această așteptare, să știți că sau așteptările voastre vă duc în punctul potrivit vouă și prin asta vreau să spun exact următoarele lucruri. Dacă opuneți rezistență într-o direcție sau dacă transmiteți în univers semnale energetice de disperare, pierderea rămâne valabilă. Dacă voi emiteți unda corectă energetică și vă aliniați la o vibrație înaltă prin care renunțați la așteptări, dar din fiecare moment prezent în fiecare moment prezent vă concentrați pe pașii pe care îi aveți de făcut, veți avea reușită. În relația de iubire, incredibil, avem judecata, asul de spade, pajul de monede, 4 de bâte și asul de monede. Unii dintre voi așteptați un divorț pentru a vă căsători cu altcineva sau pentru a intra într-o relație stabilă și oficială cu altcineva. Alții dintre voi văd că ați început demersurile pentru o procedură în instanță care are legătură cu căsnicia voastră, dar că vă veți răzgândi. Alții dintre voi văd că veți semna în sfârșit actele pentru o cununie civilă și acest lucru este posibil. Pentru alții dintre voi văd că aici cineva revine către voi, cineva din trecutul vostru care a fost temător, care s-a temut, care poate s-a purtat imatur și de această dată abordează situația matur, înțelept, a avut o realizare puternică în legătură cu voi, cu relația voastră, cu uniunea voastră și vă oferă un început stabil. Reluați conexiunea la un nivel concret palpabil, împreună în aceeași casă. Alții dintre voi puteți primi efectiv o cerere în căsătorie, iar alții dintre voi în căsnicia voastră, chiar dacă lucrurile merg bine la nivel amoros, aveți niște provocări care țin de planul financiar. Deci poate fi o veste care să vină neașteptat, exact cum spuneam. Unii dintre voi veți primi acum confirmarea dragostei, confirmarea iubirii persoanei la care vă gândiți.
Iar pentru alții dintre voi este o încheiere, este momentul să lăsați în urmă ceva ce a fost, pentru că a fost, pentru că nu ați fost apreciați la adevărata voastră valoare și pentru că pe linia voastră de destin, cum ar veni, pe linia temporală pe care sunteți acum și pe care vibrați acum, din înaltul cosmos, da? din eter, în dosarele, în înregistrările acașice, este altcineva acolo cu care veți avea o relație, o familie și o căsnicie. Dar trebuie voi să vă hotărâți ce vă doriți de la viață. Persistați în aceeași trăire pe care o aveți acum sau vă înălțați. Asul de bâte, fabulos, un nou început. Cred că toate acestea au legătură cu faptul că recent, pe 11 martie, am avut un tranzit foarte important, o conjuncție între Chiron și Jupiter, care aduce înălțare, care aduce elevare și care aduce curățarea de răni. S-ar putea să experimentați în această perioadă de timp evenimente care să vă facă să vă treziți la realitate. Avem aici un ochi care vorbește despre cel de-al treilea ochi, despre ajna, chakra numărul 6, și care să vă poarte către drumul sufletului vostru. Asul de bâte este spiritul, este înaltul, eul nostru supraconștient, care spune trebuie să o iei pe alt drum pentru unii dintre voi. Mai există aici, în contextul revenirii unei persoane în viața voastră acum, această persoană a luat hotărârea și vă anunță, deși vine timid sau își face întâi planuri și apoi acționează, dar simte pentru voi tot ceea ce nu a simțit niciodată pentru nimeni altcineva. 7 de cupe. Există o confuzie aici între voi doi sau nu sunteți aliniați la nivel de vibrație. În momentul în care pana aceasta de păun aici, păunul, îmi indică trufie, în momentul în care veți renunța la așteptări, pentru că acestea sunt așteptări din ego, atunci veți primi exact ceea ce trebuie. Vedeți asul de bâte. Cineva va da năvală în sufletul vostru, în câmpul vostru energetic, în aura voastră. Pentru alții dintre voi, cineva, să știți că vă place, aveți un admirator, este cineva care poate fi într-adevăr cunoscut și care vă vede puternici, intimidanți și nu are curaj să vă declare ce simte pentru voi. Sunteți în visul cuiva. Sunteți în visul cuiva care acum construiește un imperiu care se aplică vieții sale, da? Nu vă gândiți la ceva mai mare decât poate cineva duce. Cineva vă vede foarte atrăgători. Foarte atrăgători. Cineva este îndrăgostit de voi, să știți. Pentru unii dintre voi se reaprinde flacăra iubirii din trecut. Pentru alții dintre voi, v-am spus, vă răzgândiți, faceți cale întoarsă de la notar, să spunem. Iar pentru alții dintre voi, vă întâlniți acum omul potrivit vouă, dar trebuie să renunțați la ceva. La modul în care vă apreciați voi, la modul în care vă vedeți voi. Să puneți un pic mai multă iubire de sine acolo pe voi. Cineva clar știe ce vrea, dar se teme de reacția voastră. Pentru alții dintre voi, ieșiți din acest conflict care v-a împiedicat până acum să fiți împreună. Aceasta poate fi familia sau persoana la care vă gândiți voi încheie un conflict cu soția sau cu soțul sau cu persoanele cu care erau ei și divorțează. Voi așteptați acest lucru, o vor face și da, veți avea un nou început stabil, cu acte, petrecere și tot ce se mai poate. Vreau o carte pentru energia de aici.
Fata cu șarpele, ori voi, ori persoana la care vă gândiți voi acum stabilește, face un plan foarte bine ancorat în realitate și stabilește niște limite, își curăță viața de provocări sau voi faceți acest lucru. Iar această acțiune va deschide clar calea către prosperitate, către împlinire, către fericire. Separare, v-am spus. Cineva se separă cu gândul la voi. Iar pentru alții dintre voi, cineva într-adevăr vă place foarte mult, dar nu are de la voi niciun semn sau nu știe ce gândiți voi despre ei. Să vedem pentru cei care sunteți separați acum, ce pași ne-a tot apărut cartea aceasta. A fost vina mea, dar te-am învinovățit. Și atunci cu asul de spade, cineva realizează exact ceea ce au făcut, se judecă singuri pentru acțiunile pe care le-au înfăptuit în trecut și au această realizare, au un conflict interior major, dar își asumă responsabilitatea și vin către voi chiar și așa. Te-am lăsat să te apropii mai mult decât a făcut oricine altcineva. Sau este cineva în jurul vostru foarte aproape de voi care nu vă dezvăluie sentimentele pe care le are. Văd un halat de medic sau de asistentă. Iar pentru alții dintre voi există, după cum spuneam și în scenariile de mai devreme, nevoia de a încheia o situație odată și pentru totdeauna, pentru că pe linia voastră temporală este altcineva acolo care este gata să intre, dar voi trebuie să finalizați acest conflict. Foarte multă reușită aici, dar vine cu încheiere. Va intra Pluton vărsător, Saturn este deja aici în Pești, am spus în etalările pentru energia lunii martie că se vor întâmpla niște lucruri foarte profunde și așa este. Ca semne astrologice la relație avem Leu, toate semnele de foc, Berbec, Leu, Săgetător, toate semnele de pământ, Fecioară, Capricorn, Taur, Taur din nou, Pești, Leu foarte puternic, toate semnele de aer, Balanță, Vărsător, Gemeni și Berbecul sau Scorpionul poate fi aici, mai predominant Scorpionul. La partea de plan material, vreți să porniți o afacere pentru care aveți nevoie de finanțare, unii dintre voi. Știți ce aveți de făcut, dar vă îndoiți de capacitatea voastră de a materializa. Nu aveți încredere în voi înșivă. Aveți, văd, un partener, dar pe care simțiți că poate nu vă puteți baza în totalitate. Pentru alții dintre voi nu știți încă sau simțiți că se întâmplă ceva la locul de muncă care are legătură cu o încheiere, cu o finalizare și aveți o părere de rău în această direcție pentru că nu știți încotro să o apucați. Dar în fața voastră aveți un nou obiectiv, un nou loc de muncă și un nou traseu profesional mult mai bun decât cel dinainte. O poziție mult mai bună, o poziție cu putere de decizie. Alții dintre voi vreți să cereți o mărire salarială sau vreți să faceți un împrumut sau să cereți cuiva niște bani și nu știți cum să o faceți pentru că vă faceți scenarii sau pentru că vă este teamă că nu i-ați putea obține. Pentru alții dintre voi aveți complicații la nivel de relație cu persoana voastră iubită din pricina banilor și nu știți unde va duce viitorul vostru împreună, tocmai pentru că există neclaritate aici. Vorbim despre leu, despre energie de foc, vorbim despre energie de pământ, predominant taur, despre pești, scorpion, despre gemeni. Discuții, foarte multe discuții pe teme financiare, dar care afectează și relația de iubire.
7 de monede. Unii dintre voi v-ați pierdut răbdarea și aveți nevoie de o decizie acum pentru a ști ce aveți de făcut, care este următorul pas, pentru că banii sunt energie și energia vine la noi pentru ca noi să nu ne risipim viața în planul fizic sub forma banilor. Și atunci sunteți într-un dezechilibru energetic înainte de toate și apoi financiar. 6 de spade. Cineva caută o soluție de refacere. Cineva caută o soluție de refacere și vrea să aplice pentru un împrumut, dar nu îndeplinește toate condițiile pe care le cere instituția la care aplică pentru credit. Și cu toate astea sunt șanse să obțină creditul, dar în egală măsură poate avea parte și de un refuz. Și atunci, dacă primește sau primiți un refuz, insistați, dar într-o altă direcție, pentru că veți reuși. Schimbați instituția, schimbați banca sau reevaluați actele. Există o soluție aici. O soluție contabilă care vă va aduce împlinire sau puteți aduce în această poveste ajutorul persoanei iubite sau a cuiva drag din familie care vă poate sprijini, care poate garanta cumva sub o formă sau alta pentru voi. Dacă vorbim la nivel de afacere, atunci vă gândiți foarte bine pentru că atât voi cât și partenerul vostru de afacere trebuie să semnați și va fi foarte important să citiți bine clauzele și termenii acolo în contracte dacă vreți să aplicați pentru o finanțare. Pentru alții dintre voi o finanțare întârzie, iar pentru alții dintre voi veți descoperi cumva o chemare care are legătură cu sensul vieții voastre și vă schimbați locul de muncă. Ceva complet neașteptat, ceva complet nou, poate fi un fel de reconversie profesională care vă va împlini la nivel de suflet foarte bine. Pe planul medical sau stare emoțională, nebunul 10 de cupe, 4 de spade, pajul de bâte și pajul de cupe. O resuscitare a relației. Aici cineva posibil să fie spitalizat sau voi să fiți spitalizați sau voi să fiți bolnavi, să nu fiți neapărat în putere, să nu aveți forță și să aveți copii care fiecare dintre ei are nevoie de voi într-o anume direcție, dar unul dintre copii va fi aproape de voi sau pe unul dintre copii vă puteți baza. Alții dintre voi pe familie. Pentru alții dintre voi ați obosit să fiți voi stâlpul familiei și să vă ocupați de toată lumea pentru că toată lumea trage de voi. Sunt și vești bune aici, la nivel de familie puteți acum să ieșiți din această stare de depresie pe care ați avut-o și să vă vindecați pentru că sunteți în fața unor noi începuturi. Persoana la care vă gândiți voi acum începe așa cu pași mici de furnicuță să se îndrepte către voi și să vă aducă împlinire. Vă veți simți împliniți. Alții dintre voi vă vindecați. În sfârșit, după o foarte lungă așteptare, vă vindecați. Aici avem o bucurie în suflet care vă face să vă simțiți din nou copii, să simțiți că zburați. Sistemul limfatic s-ar putea să vă dea bătăi de cap și să aveți imunitatea foarte scăzută. Gripă, răcel, viroze. Pajul de bâte din nou. Este nevoie de foc. Ce înseamnă focul? Sângele. Trebuie să vă puneți sângele în mișcare. Turmeric, scorțișoară, piper. Aceste lucruri vă pot ajuta să vă puneți pe picioare. Ghimbir, ulei de măsline. Aici am moartea. Se transformă situația, sunteți într-o perioadă de tranziție, vă recuperați, vă veți recupera. Totul este trecător aici, cu iubire. Aveți nevoie de sprijinul cuiva și îl veți obține. Cineva va veni și va fi foarte empatic, cu foarte multă iubire vă va ajuta. Pentru alții dintre voi, posibil să fie avut voi recent în cercul vostru de prieteni sau în familie un deces, după care să vă recuperați acum la nivel emoțional.
10 de spade. Da, o trăire care v-a făcut să vă simțiți neputincios, neputincioasă, sau după o lungă perioadă în care v-ați simțit neputincioși, neputincioasă, iată, trebuie să activați chakra sacrală, focul, să vă puneți corpul în mișcare pentru a putea depăși această stare joasă. Asul de bâte, v-am spus, focul. Vă veți revigora, vitalitate pe toate planurile și steaua, vindecarea, nu vă temeți. Nu vă temeți, vă apropiați de vindecarea voastră sau cineva, pe cine cunoașteți voi, puteți auzi de așa ceva. Aici este și o îndeplinirea unei dorințe, este ca și când sunteți pe picioarele voastre sau copiii sunt pe picioarele lor. Ieșiți dintr-o încurcătură care vă face să dansați de bucurie. Ca semne astrologice avem așa: Rac, Fecioară, Pești, Vărsător, Leu, Taur, Pești din nou și Gemeni. Iar la partea aceasta medicală sau emoțională, toate semnele de foc: Săgetător, Leu, Berbec, Vărsătorul, Gemeni, Berbecul, Scorpionul sau Berbecul, Peștii, Berbecul, Racul, Vărsătorul și Peștii din nou. Talismanele. Noroc și rescriere. Ori de câte ori apare roata într-o citire, să știți că aveți puterea, dacă ceva nu vă convine, să ștergeți cu buretele și să scrieți ce vreți voi acolo. Este buretele. Roata este buretele. Nu vă place ce auziți? Ok, ștergeți. Faceți ca voi. Ancora. Stabilitate. Va duce roata acum stabilitate. La nivel de sănătate mai ales. La nivel de inteligență, de creștere. Și în iubire. Nu vă pierdeți speranța. Ceva ce are legătură cu imunitatea, clar, dar și cu statul în pat. Cu o slăbiciune la nivel medical. Regele, Regina și Venus, planeta Venus este în Berbec, apoi intră în Taur, lucrurile se așează, da? Veți avea forță. Cheia să depășiți această provocare la nivel de relații, se schimbă lucrurile aici. Se umple inima, mi se umple inima de bucurie, nici nu mă așteptam, am pantoful cenușăresei, nici nu mă așteptam ca lucrurile să se întâmple așa, să iau așa turnură. O încheiere, o poate suferința după acel deces, că am aici fetița aceasta, voi sunteți copii, vă face înțelepți, un bunic, o bunică sau ceva de genul acesta. Dacă nu vorbim de un deces, o vindecare a unui copil vă bucură foarte mult. Alții dintre voi trebuie să vă schimbați ochelarii. Aveți provocări cu dioptriile. Primiți mesaje în vis. Ora 12 noaptea este importantă. Un leu aici, inima, iată. Ceva electromagnetic la nivel de inimă. Poate faceți un control la cardiologie și vă cuplează la circuitele acelea pentru electrocardiogramă. Văd bip, bip, electrocardiogramă. O vulpiță poate fi aici. Cineva inteligent vă poate ajuta, dar are moduri de a face lucrurile poate puțin mai neortodoxe. Luna nouă din aprilie va fi foarte importantă pentru voi. Filmez zodiile și veți vedea acolo mesajele. Can. Iată. Pot. Veți putea să depășiți obstacolele. Eu l-am văzut A, el este V. Nu contează, dacă eu așa l-am văzut, așa îl spun. Can. Guvern. Unii dintre voi, vedeți, are legătură cu un proces. Se anulează sau vă lipsesc niște date care au legătură cu această instituție unde voi vreți să aplicați pentru ceva, să începeți ceva. Trebuie să mai documentați lucrurile, dar până la urmă rezolvați. Aveți asul de monede aici. Aici am nuc, înțelepciune sau oboseală, creierul sau digestia. Aveți nevoie de nuci, de semințe pentru curățarea organismului. 0, nebunul. Poate fi o naștere. Cuvântul.
Cineva și-a dat cuvântul sau veți avea acum un angajament cu o piatră, posibil un inel, să primiți un inel sau o bijuterie cadou, dacă nu un inel. Am o inimă, cineva își poate declara iubirea. Am inițialele C, U, V, N, G. Din nou roata și soarele. O reușită pentru care nu trebuie să vă temeți, dar pentru a reuși ceva trebuie să vă eliberați de o așteptare. Iată, de această așteptare v-a apărut păunul acesta, despre care vorbeam mai devreme, de ego și de mânie, pentru că aveți noroc. Cifra 2. Iată, voi, cei în energie feminină, era frumos să-mi iasă și trandafirul, roata se învârte, reușiți, dar vântul este mentalul și totul ține de gândurile voastre. Aici mai văd voce, poate aveți ceva provocări la nivel de gât sau hormonal. Unii aveți legătură cu o asociație non-profit sau poate vreți să începeți o asociație non-profit să lucrați sau puteți aplica pentru niște fonduri dacă aveți provocări medicale sau să cereți ajutorul unei asociații non-profit pentru că veți rezolva, veți obține fonduri sau vă vor ghida cum să faceți să obțineți fonduri. Totul se rezolvă în energie feminină. Am auzit Australia sau Lia. Sau poate locuiți pe lângă un stadion. Pentru voi mesajele sunt cumva dedicate. Un seb, ceva care poate avea legătură cu Franța. O întâlnire poate avea loc, neașteptat, care să schimbe situația. Cam atât, dragii mei. Vă mulțumesc. Sper să aveți o zi minunată și să fiți bine și sănătoși. Vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!